Veste proastă pentru părinții copiilor din cartierul Dorobanți. Construirea grădiniței de pe strada Ion Caraion a fost sistată din cauza faptului că firma care se ocupa de ridicarea ei a pierdut contractul. Mai exact, Ministerul Educației a reziliat contractul, iar constructorii au abandonat șantierul. Dacă în cazul investițiilor derulate de Primăria Municipiului Buzău și a șantierilor inițiate de Primăria Municipiului Buzău am încercat să îi ținem din scurt pe constructori și să impulsionăm executarea lucrărilor, în cazul anumitor lucrări lucrurile nu stau așa de bine. Eu am tras un semnal de alarmă încă de acum o lună referitor la grădinița de pe strada Ion Caraion din cartierul Dorobanți, acolo unde se derulează o investiție a Ministerului Educației. Acolo constructorul nu a mai lucrat de ceva vreme, pur și simplu șantierul a fost abandonat, motiv pentru care ieri am avut o discuție cu reprezentantul Departamentului Investiții al Ministerului Educației Naționale, pentru că e vorba de un contract încheiat între Ministerul Educației și un constructor din Timișoara, care s-a angajat la momentul respectiv că va construi vreo 22 de grădinițe la nivel național printr-un program guvernamental. În urma discuțiilor am înțeles că a fost reziliat contractul cu acest constructor pentru că nu și-a îndeplinit obiectivele asumate, motiv pentru care acum ne aflăm într-o situație foarte grea, spune eu, în sensul că acea construcție trebuie pusă în siguranță pe perioada iernii. Acum reprezentanții primăriei caută soluții pentru a salva ceea ce a fost construit până la acest moment. Având în vedere că nu a fost montat acoperișul, în această iarnă lucrarea se poate degrada. Deja acoperișul nu a fost montat și vă dați seama, dacă va rămâne așa până în primăvară, tot ceea ce s-a lucrat acolo se va degrada și va fi nevoie de cheltuieli suplimentare pentru refacerea acelor lucrări. Din discuțiile purtate cu reprezentanții Ministerului, am înțeles că se va demara o nouă procedură de licitație pentru preluarea acestei lucrări de către un alt constructor, ceea ce înseamnă că până undeva în primăvara anului viitor nu vom avea un constructor acolo. Noi nu putem decât să încercăm să ajutăm la găsirea unei soluții, chiar astăzi voi trimite la Ministerul Educației un set de fotografii cu situația exactă a șantierului din municipiul Buzău, în speranța că reprezentanții acestei entități vor găsi o soluție pentru a stopa degradarea acestei clădiri nou construite. Grădinița ridicată în special pentru copiii din Dorobanți ar fi trebuit să fie gata în toamna acestui an. Dacă lucrările vor fi reluate în primăvara anului viitor, sunt speranțe ca în toamna lui 2021 preșcolarii să poată intra în clase.